Dau eu mă cu piciul? Dă-i că se uită la căi. Dai tu, așa. Nu, mă, dă-i. Nu, dai tu, dă să fie. Mă bag eu și la urmă zici că eu sparg, dau cu piciorul. Păi da, dai tu cu mine. Se uită la căi, că nu știu. Dai tu, Adi. A, dracu, păi nu. Ei! Ho! Hai! Slăbește-o, Ani. Eu că dau o leacă înapoi, nu ce faci, dai nea? Lasă-o, mă, lasă-o un pic, lasă-o Marine să-și devine, că stă cu un pic cu capul într-o parte, lasă-o să... Mai lasă un pic. Bă, păi nu așa, Marine, bă,